În ce fel se cultivă smerenia? Smerenia se cultivă și cu sârguință, dar și pe gunoiul căderilor. Depinde. Un om mărinimos pune pe seama lui Dumnezeu tot ceea ce face bun. Vede binefacerile lui Dumnezeu cele multe și își dă seama că nu s-a arătat vrednic de ele, se smerește și îl slăvește neîncetat pe Dumnezeu. Și cu cât se smerește și îl slăvește pe Dumnezeu, cu atât se revarsă peste el harul dumnezeiesc. Aceasta este smerirea cea de voie, pe când smerenia pe care o aduc căderile repetate este smerirea cea fără de voie. Firește, smerirea cea de voie are mult mai multă valoare decât cea fără de voie. Ea seamănă cu ogorul care are pământ bun și în care rodesc pomii, fără îngrășământ sau gunoi și ale căror roade sunt gustoase. Smerirea cea fără de voie seamănă cu ogorul care are pământ slab și în care, pentru a da roade, trebuie să-i pui îngrășământ și gunoi, dar nici atunci roadele lui nu vor fi atât de dulci. Părinte, mă costă mult atunci când din pricina unei comportări urâte de-a mea scad în ochii celorlalți și mă smeresc fără de voie. Prin smerirea cea fără de voie îți achiți puțin și din datoria păcatelor tale. Trebuie însă să începi să te smerești de bună voie. Părinte, am ajuns într-o stare foarte grea. Am gânduri desfrânate și cad în întristare. Mă tem că niciodată nu o să pot ieși din această stare. Să ai curaj, copila mea cea bună, și Hristos va birui în cele din urmă. Să cânți. Din tinerețile mele, vrăjmașul mă ispitește și cu desfătări mă aprinde, dar eu, nădăjduind spre tine, Doamne, îl biruiesc pe el. Antifonul întâi, glasul al optelea. În realitate, nu este de vină prea mult sărmanul trup, ci mândria. Este adevărat că ai multe daruri firești, pe care firește că Dumnezeu ți le-a dat, dar fiindcă ești puțin nepăsătoare și nu bagi de seamă, vrăjmașul găsește prilej să le exploateze și te aruncă în mândrie. Și, în vreme ce ar trebui să-ți speli fața cu lacrimi de bucurie și de recunoștință față de Dumnezeu, tu o speli cu lacrimile amare ale durerii și ale întristării. Ajungem la următoarea concluzie. Dacă nu ne smerim de bună voie, ne vom smeri fără de voie. Și aceasta pentru că bunul Dumnezeu ne iubește. Așadar, curaj, copila mea, și Hristos va birui. Că de vă veți întări iarăși veți fi biruiți, căci cu noi este Dumnezeu. Este o vijelie, care însă va trece și mult folos va aduce. Te vei cunoaște mult mai bine, te vei smeri de nevoie și, potrivit legilor duhovnicești, va veni și la tine harul lui Dumnezeu, care mai înainte era împiedicat de mândrie. Încă nu ne-am cunoscut pe noi înșine. Dacă ne vom cunoaște, atunci sufletul nostru se va bucura și va cere cu smerenie mila lui Dumnezeu. Cunoașterea de sine naște smerenia, căci cu cât se cunoaște mai mult omul pe sine, cu atât mai mult se deschid ochii sufletului său și își vede mai limpede slăbiciunea lui cea mare. Își cunoaște starea nefericită și nerecunoștința, precum și marea noblețe și milostivire a lui Dumnezeu. Atunci dobândește zdrobire de inimă, se smerește mult și îl iubește mult pe Dumnezeu. Părinte, se poate să se smerească cineva cu mintea fără să se smerească cu inima? Mai de mult, mănăstirile și casele aveau uși foarte scunde și ca să intre cineva, trebuia să-și plece capul. Dacă nu se pleca, se lovea la cap. În felul ăsta, își pleca puțin grumazul și se învăța minte ca altă dată să fie atent, să nu se mai lovească și să se facă de râs.
Cu această pildă vreau să spun că smerirea cu mintea este măsura cea mai de jos, care este necesară pentru ca să n-ajungă cineva să-și spargă capul și astfel să-și piardă reputația. Iată, zilele trecute a venit o maică și mi-a spus: Părinte, mi-a spus stareța că la cântare mă mândresc cu vocea mea și de atunci iau aminte la aceasta și mă străduiesc să cânt mai smerit. Ai înțeles ceea ce ți-a spus stareța? Am întrebat-o eu. E nevoie să-ți dai seama de această neputință a ta și să vrei să scapi de ea, căci dacă strădania ta de a nu te lăuda cu vocea ta este numai una exterioară, doar ca să nu-ți mai facă observație stareța, atunci poți ajunge să te lauzi cu toate ale tale. Părinte, deși pun gânduri smerite înăuntrul meu, în adânc există totuși o prețuire de sine. Cum se împacă acestea? Tu doar aduci gânduri smerite în mintea ta, dar aceste gânduri nu-ți ating inima. Dacă ți-ar atinge inima, te-ar schimba lăuntric, în sensul cel bun, și ai fi ca un înger. Smerenia inimii este totul. Ce spune Sfântul Isaac Sirul? Cel cu adevărat smerit nu caută cu mintea sa chipuri de a se smeri, ci este cu adevărat smerit cu inima. Părinte, dacă cineva se smerește singur și se prihănește pe sine zicând: sunt un neghiob, un om pierdut, etc., aceasta îl ajută să dobândească smerenie? E ușor să te învinovățești pe tine însăți, dar este foarte greu să accepti învinuirile altora. Poți spune de unul singur: sunt vrenic de plâns, sunt cel mai păcătos, cel mai rău dintre toți, dar să nu poți suporta un cuvânt de la altul. Vezi, când cineva cade singur și se lovește, poate să-l doară, dar nu dă multă importanță. Sau când îl lovește pe unul pe care îl iubește, spune: ei, nu contează. Dar dacă îl zgârie sau îl împinge puțin unul pe care nu-l simpatizează, atunci să vezi. Va începe să țipe, să se prefacă că îl doare, că nu poate păși. Pe când eram la Sinai, se afla acolo și un mirean, pe nume Evstratie, care, dacă îl strigai domnule Evstratie, îți spunea: Evstratie păcătosul să spui, Evstratie păcătosul. Toți ziceau: cât de smerit este. Într-o dimineață l-a furat somnul și nu a mai coborât la biserică. S-a dus așadar cineva ca să-l trezească, zicând: Evstratie, încă mai dormi? S-au terminat și psalmii utreniei. Nu vii la biserică? Atunci acela a început să țipe: eu am mai multă evlavie decât tine și ai venit tu ca să-mi spui să cobor la biserică? Făcea ca un nebun. Până acolo a ajuns încât a luat cheia de la ușă, era o cheie din acelea mari, ca să-l lovească, fiindcă s-a simțit jignit. Ceilalți care l-au auzit strigând așa au rămas încremeniți, căci el aveau drept pildă, socotindu-l foarte smerit, și astfel s-a făcut de râs. Ai văzut? El singur spunea că este păcătos, dar de îndată ce a fost rănit în egoismul său, a devenit ca o fiară. Un altul reparase o biserică în Epir și singur spunea despre sine că nu a făcut nimic deosebit. Dar când i-am spus: nu e chiar nimic, ceva tot ai făcut, știți cum s-a mâniat? Tu ai fi reparat biserica mai bine? M-a întrebat el. Eu mă pricep la construcții, nu sunt tâmplar ca tine. Tatăl meu a avut firmă de construcții. Vreau să spun că e ușor să te arăți smerit, dar aceasta nu înseamnă că în realitate ai smerenie. Părinte, dar care este smerenia autentică? Ai smerenie adevărată când te smerește celălalt, iar tu primești, căci smerenia adevărată este smerenia în faptă, nu cea în cuvinte. Sfântul Cosma, Etolianul,
I-a întrebat odată pe oamenii care se adunaseră în jurul său: Cine dintre voi nu are mândrie? Eu, răspunde unul. Vino aici, tu, ăla care nu ai mândrie. Taie-ți jumătate din mustață și du-te în piață. Ei, asta nu pot să o fac. I-a răspuns acela. Ei, atunci nu ai smerenie, i-a spus Sfântul. Adică voia să spună că este nevoie de smerenie în faptă. Eu, când ceilalți mă necăjesc, ripostez. Ripostezi pentru că nu ai smerenie. Ai văzut câtă smerenie avea Ava Moise etiopianul? Atunci când l-au făcut preot, arhiepiscopul a vrut să-l încerce și de aceea le-a spus preoților: Când Ava Moise va intra în altar, să-l alungați, iar apoi să mergeți în urma lui să auziți ce spune. Așadar, de îndată ce Ava Moise a intrat în altar, l-au alungat spunând: Arapule, ce cauți aici? Au dreptate, și-a spus el. Ce treabă am eu aici, întunecatul? Aceștia sunt îngeri. Nu s-a tulburat și nu s-a supărat. Părinte, se poate ca cineva să fie blând și să nu riposteze când îl ocărăsc alții, dar să nu aibă smerenie? Omul smerit este și blând. Aceasta însă nu înseamnă că toți cei blânzi sunt și smeriți. Blândețea trebuie să aibă și smerenie, căci dacă nu are, se poate ca din afară să pare cineva blând, dar înăuntrul său să fie plin de mândrie și să spună: Ăștia sunt bolnavi la cap, lasă-i să vorbească. Întocmai ca acel monah pe care părinții îl vedeau că nu riposta deloc când îi făceau observații sau îl mustrau, dar cu toate acestea, viața lui în ansamblu nu îi convingea. De aceea, odată l-au întrebat: Atunci când te certăm, ce gând pui în mintea ta de nu vorbești? Iar el le-a răspuns: Zic în sinea mea, lasă-i în pace, sunt niște proști. Adică îi disprețuia. Părinte, ce m-ar putea ajuta să dobândesc smerenie? Cum poate dobândi smerenie cineva? Atunci când îi se spune o vorbă, el să răspundă cu două? Sau să nu suporte să-i treacă prin față nici măcar o muscă? Binecuvântat-o, când ți se dă prilejul să te smerești, să primești smerirea. În felul acesta se dobândește smerenia. Dacă vrei să te slobozești de patim, leacul care îți trebuie este să te miști cu simplitate, cu smerenie și să primești precum pământul și ploaia și grindina și gunoaiele și scuipările. Smeririle venite din afară, dacă le primești, te ajută să te slobozești foarte repede de omul cel vechi. Eu am nevoie de multă smerenie. Să mergi să cumperi. Sunt mulți oameni care vând smerenie și dau și pe gratis. E de ajuns doar să vrei. Care sunt aceștia, părinte? Sunt oamenii care, atunci când nu au o stare duhovnicească bună, se poartă fără discernământ și ne smeresc pe noi prin comportarea lor. Smerenia nu se cumpără de la băcănie, precum mărfurile. Când spunem, dă-mi Dumnezeul meu smerenie, Dumnezeu nu va lua lopățica și va începe: tu ia 1 kilogram de smerenie, iar tu jumătate de kilogram. Ci va îngădui să vină de pildă un om fără discernământ și să se poarte cu noi urât, sau va lua harul său de la altul și va veni acela să ne înjure. În felul acesta vom fi puși la încercare și vom lucra dacă vrem să dobândim smerenia. Noi însă nu ne gândim că Dumnezeu, pentru a ne ajuta, îngăduie ca fratele nostru să se poarte urât și atunci ne supărăm pe aproapele. Și deși cerem de la Dumnezeu smerenie, cu toate acestea nu primim prilejurile pe care El însuși ni le trimite ca să ne smerim, ci ne răzvrătim. În mod normal, ar trebui să fim recunoscători celui care ne smerește,
căci El este cel mai mare binefăcător al nostru. Cel care cere în rugăciunea lui smerenie de la Dumnezeu, dar nu primește pe omul care îl trimite Dumnezeu ca să-l smerească, nu știe ce cere. Când eram la mănăstirea Stomiu, era un preot în Conița care mă iubea mult, încă de când eram mirean. Într-o duminică am coborât în Conița ca să particip la Sfânta Liturghie. Biserica era plină de lume. În clipa când am intrat în Sfântul Altar, așa cum obișnuiam, am spus în sinea mea: Dumnezeul meu, bagă-i pe toți acești credincioși în rai și, dacă vrei, pune-mă și pe mine într-un colțișor. Când s-a apropiat momentul împărtășirii, deși acest preot întotdeauna mă împărtășea în altar, s-a întors către mine și mi-a strigat cu putere: Ieși din Sfântul Altar și te împărtășește în fața altarului ultimul, fiindcă ești nevrednic. Eu am ieșit afară fără să spun nimic. M-am dus la strană și am început să citesc rânduiala Sfintei Împărtășiri. În timp ce mergeam să mă împărtășesc ultimul, mi-am spus în sinea mea: preotul a fost luminat de Dumnezeu și mi-a descoperit cine sunt. Doamne, Iisuse Hristoase, miluiește-mă pe mine, dobitocul! Îndată ce m-am împărtășit, am simțit înăuntrul meu multă dulceață. Când Sfânta Liturghie s-a terminat, preotul s-a apropiat de mine cu multă zdrobire de inimă și mi-a spus: iartă-mă, cum de-am făcut aceasta? Nici pe copiii mei, nici pe preoteasă, nici chiar pe mine însumi nu mă puneam înaintea ta. Ce mi-a venit să fac asta? Îmi făcea metanie, îmi cerea iertare, îmi cerca să-mi sărute mâinile. Părintele meu, nu te mâhni, nu ești tu de vină, ci eu. Dumnezeu te-a folosit în acea clipă ca să mă încerce pe mine. Însă preotul nu putea să înțeleagă ce-i spuneam și se pare că până la urmă nu l-am putut convinge. Toate acestea s-au petrecut din pricina rugăciunii pe care o făcusem. Tot așa și voi, când vedeți o soră că se poartă și vorbește urât, să știți că de cele mai multe ori pricina este rugăciunea pe care o faceți. Adică, fiindcă cereți de la Dumnezeu să vă dea smerenie, dragoste, etc., El își retrage puțin harul său de la acea soră și atunci ea vă umilește și vă supără. În felul acesta, vi se dă prilejul să dați examene la smerenie și la dragoste. Dacă vă smeriți, vă veți folosi. Cât despre sora aceea, ea va primi îndoit harul lui Dumnezeu, atât pentru faptul că Dumnezeu și-a retras harul său ca să vă încerce pe voi, cât și pentru faptul că a fost umilită prin greșeala ei și și-a cerut iertare de la Dumnezeu. Așadar, și voi lucrați la smerenie și aceea devine mai bună.